Ați simțit vreodată că ceva invizibil îți fură pacea în timpul nopții? Ca și cum o opresiune ciudată pe care o punem pe pieptul tău când încerci să dormi, ca și cum rugăciunile tale nu ar avea aceeași forță ca înainte, ca și cum Dumnezeu ar fi îndepărtat doar în momentul în care cel mai mult ai nevoie de prezența ta. Ceea ce nimeni nu ți ne-a spus este că locul tău de odihnă poate fi contaminat spiritual și că poluarea afectează întreaga ta viață de credință, fără să-ți dai seama. Acesta nu este un accident, este un mesaj din cer. Dacă vedeți, acest lucru acum se datorează faptului că Duhul Sfânt vrea să vă avertizeze despre ceva care vă poate distruge intimitatea cu Dumnezeu. Există obiecte aparent inofensive în dormitorul tău care deschid uși către inamic, există obiceiuri care par normale, dar care îți contaminează spiritul. Există influențe subtile care îți fură autoritatea spirituală în timp ce dormi. Astăzi veți descoperi de ce viața voastră de rugăciune a slăbit, de ce simțiți răceală spirituală, de ce visele voastre sunt pline de confuzie în loc de revelație divină. Ceea ce veți învăța în următoarele minute nu este doar informații, este o revelație urgentă care vă poate restabili comuniunea cu Iisus Hristos și vă poate transforma complet experiența spirituală. Acest videoclip conține adevăruri biblice pe care mulți lideri religioși nu îndrăznesc să le învețe, revelații care vă pot deranja zona de confort, dar sunt absolut necesare pentru libertatea voastră spirituală. Stai până la sfârșit, pentru că ceea ce vei descoperi despre obiectul 11 poate explica de ce ai fost la război spiritual fără a înțelege rațiunea. Pregătește-ți inima, pentru că Dumnezeu este pe cale să-ți deschidă ochii către o realitate spirituală care se va schimba pentru totdeauna în felul în care îți vezi locul de odihnă. Patul tău nu este doar un mobilier în care te odihnești în fiecare seară. Este mult mai mult decât atât. Este locul în care spiritul tău este mai vulnerabil, unde barierele dintre natural și supranatural devin mai subțiri. În fiecare seară când închizi ochii, sufletul tău intră într-o stare de receptivitate spirituală care poate fi o binecuvântare sau un blestem, în funcție de ceea ce ai permis în acel spațiu sacru. Biblia ne învață în Psalmul 4:4, treasuri și nu păcătuiește. Meditați în inima voastră în patul vostru și sună. Dumnezeu însuși a stabilit că patul este un loc de meditație, întâlnire intimă cu El. Dar inamicul știe și de aceea el luptă atât pentru a contamina acest teritoriu, când Iacob a dormit în Betel și a avut întâlnirea cu Dumnezeu, și-a trezit spunând: cu siguranță Jehova este în acest loc și nu știam asta. Geneza 28:16. Patul tău poate deveni Betelul tău personal, un loc în care se deschide raiul și primești revelații divine. Dar poate fi transformat și un teritoriu inamic dacă nu sunteți atenți la ceea ce permiteți în apropierea locului de vesie de odihnă. Fiecare obiect, fiecare imagine, fiecare gând pe care îl conduci la patul tău semănă o sămânță spirituală care va da roade în timp ce dormi. Inamicul nu trebuie să fie închinat direct. Este suficient pentru tine să încetezi să te închini lui Dumnezeu în spațiile cele mai intime ale vieții tale. Inima ta este un altar, iar patul tău este extensia fizică a acelui altar. Ceea ce plasați în apropierea locului în care vă odihniți vorbește despre ceea ce apreciați cu adevărat, despre ceea ce permiteți spiritului vostru să influențeze în momentele cu cea mai mare vulnerabilitate. Când Ilie s a așezat sub ienupăr, Dumnezeu a trimis un înger să îl slujească, 1 Regi 19:5. Dar imaginați-vă dacă Elijah ar fi umplut acel spațiu cu idoli sau simboluri păgâne. Ar fi venit îngerul Domnului. Prezența lui Dumnezeu caută spații consacrate, locuri în care sfințenia sa este cinstită și respectată. Patul tău trebuie să fie acel loc în care Duhul Sfânt se simte binevenit, nu respins de poluarea spirituală. Mulți creștini se întreabă de ce rugăciunile lor par să nu aibă putere, de ce simt frigul spiritual, de ce visele lor sunt pline de confuzie, în loc de revelație divină. Răspunsul poate fi în starea spirituală a locului tău de odihnă. Iisus a spus în Ioan 14:23: Cel care mă iubește,
cuvântul meu va păstra, iar Tatăl meu îl va iubi și vom veni la el și vom face o locuință cu el. Dar cum poate Trinitatea să facă violet un spațiu contaminat cu simboluri și obiecte care contrazic credința? Este imposibil să servești doi domni, iar acest lucru include obiectele pe care le permiteți în spațiul de visit cel mai intim. Bătălia spirituală nu este eliberată numai în locuri publice sau în momente de rugăciune formală. Acesta va fi luptat mai ales în spații private, în momente de tăcere, în zori, când spiritul tău este mai receptiv la influențele supranaturale. Acesta este motivul pentru care psalmistul a scris: În patul meu am amintit de tine. În tine voi medita în timpul vigoarei nopții. Psalmul 63:6. Dumnezeu vrea ca patul tău să fie un loc de comuniune, de meditație în cuvântul său, de o întâlnire profundă cu prezența lui. Dar dacă ați permis altor zei să împărtășească acel spațiu, vă împărțiți inima și limitați lucrarea pe care Dumnezeu vrea să o facă în viața voastră, în timp ce vă odihniți. Când locul tău de odihnă este contaminat spiritual, consecințele nu necesită timp pentru a se manifesta. În primul rând vine îngrijorarea de noapte, sentimentul că ceva nu este corect, deși nu puteți identifica exact ceea ce este. Visul tău devine fragmentat, întrerupt de treziri fără niciun motiv aparent. Biblia spune în Job 7:4: Când mă culc, spun când mă voi ridica. Dar noaptea este lungă și sunt plin de îngrijorări în zori. Iov a experimentat această luptă spirituală în patul său, iar mulți creștini trăiesc astăzi aceeași realitate fără să înțeleagă că poate fi legat de poluarea spirituală a mediului său de odihnă. Coșmarurile nu sunt doar produse ale minții, ele sunt manifestări ale unui război spiritual care se luptă în timp ce dormi. Când permiteți obiecte, imagini sau simboluri care nu-L onorează pe Dumnezeu lângă patul de visi, deschideți uși, astfel încât inamicul să aibă acces la subconștientul vostru. Daniel 2:1 ne spune cum Nebucadnețar a fost deranjat de vise și știm că Dumnezeu folosește visele pentru a vorbi, dar inamicul poate folosi și acest canal atunci când găsește uși deschise. Diferența este în starea spirituală a mediului în care te odihnești și în relația ta cu Iisus Hristos. Anxietatea de noapte este o altă consecință directă a unui pat contaminat spiritual. Ești obosit, dar mintea ta nu se poate odihni. Gândurile se adună, preocupările sunt mărite și te simți ca și cum o opresiune invizibilă cântărește pe pieptul tău. Acest lucru nu este normal sau natural. Iisus a promis în Matei 11:28: Vino la mine toți cei care sunt lucrați și încărcați și te voi face să te odihnești. Dar dacă locul tău de odihnă este contaminat, blochezi capacitatea lui Hristos de a-ți oferi acea pace supranaturală care depășește toată înțelegerea. Oboseala cronică, sentimentul de a te trezi mai obosit decât te-ai culcat, poate fi și rezultatul luptelor spirituale de noapte. Când spiritul tău se luptă cu influențele maligne, în timp ce corpul tău încearcă să se odihnească, nu există o restaurare reală. Este ca și cum ai conduce un maraton spiritual în fiecare seară fără să-ți dai seama. Profetul Isaia a scris: Dar cei care îl așteaptă pe Jehova vor avea noi forțe, vor ridica aripi ca vulturii, vor alerga și nu se vor obosi, vor merge și vor nu se obosește. Isaia 40:31. Dar această promisiune este îndeplinită atunci când viața ta este aliniată cu Dumnezeu, inclusiv starea spirituală a locului tău de odihnă. Pierderea autorității spirituale este poate cea mai gravă consecință a unui pat poluat. Când permiteți obiectelor sau simbolurilor păgâne să vă împărtășească cel mai intime spațiu, trimiteți un mesaj lumii spirituale, că credința voastră nu este absolută, că există loc pentru alți zei din viața voastră. Această diviziune a inimii îți slăbește autoritatea ca Fiul lui Dumnezeu. Iisus a spus în Matei 12:25: Fiecare împărăție împărțită împotriva lui este răvășită. Dacă locul tău de odihnă reflectă un regat împărțit, viața ta spirituală va fi răvășită, rugăciunea ta va pierde puterea și mărturia ta va slăbi. Poluarea spirituală a patului
Nu este o problemă minoră. Este o ușă care vă poate compromite întreaga viață dacă nu o închideți la timp. Imaginile au putere. Nu sunt simple decorațiuni inofensive așa cum cred mulți. Fiecare figură, fiecare simbol, fiecare reprezentare vizuală poartă cu ea o sarcină spirituală care poate influența mediul în care este. Când așezați o statuie a lui Buddha lângă patul Devaseka, nu vă decorați pur și simplu. Invitați filozofia și spiritualitatea budistă în spațiul vostru cel mai intim. Biblia este limpede în Exodul 20:4-5. Nu veți obține o imagine sau vreo asemănare a ceea ce este deasupra pe cer, nici pe pământ sau în apele de sub pământ. Nu vă veți înclina la ei, nici nu le veți onora. Dumnezeu nu interzice imaginile prin capriciu, El le interzice pentru că cunoaște puterea spirituală pe care o au. Ochiul turc sau nazar, acea mică figură albastră pe care mulți o consideră o amuletă de protecție, este de fapt un simbol care provine din tradiții și superstiții păgâne care contrazic direct credința în Iisus Hristos. Când aveți încredere între un obiect pentru protecție, vă puneți credința în ceva creat în locul Creatorului. 44 de Isaia. De fiecare dată când te uiți la acel obiect înainte de a dormi, îți amintești subconștientul tău că cauți protecție în ceva care nu este Dumnezeu. Mandala, acele cercuri colorate care par artă nevinovată, sunt, de fapt, instrumente spirituale ale hinduismului și budismului, concepute pentru meditație și conexiune cu zeități păgâne. Când îi plasați în dormitorul de vise, păi introduceți o practică spirituală care nu are nicio legătură cu credința creștină. Poate părea frumos pentru ochii naturali, dar în lumea spirituală trimiteți un semn că inima voastră este împărțită între Hristos și alte filozofii spirituale. Apostolul Pavel a avertizat în 2 Corinteni 6:14. Nu vă uniți în jugul inegal cu necredincioșii, pentru că ce companie are dreptatea cu nedreptatea și ce comuniune face lumina cu întunericul. Dreamcatchers sau catch-nose, deși populare și aparent inofensive, provin din tradiții șamanice ale popoarelor autohtone americane. Scopul său inițial era să filtreze visele, permițând doar celor buni să treacă. Dar ca creștin, protecția ta în timpul somnului nu ar trebui să provină dintr-un obiect țesut, ci din sângele lui Iisus Hristos și de cuvântul lui Dumnezeu. Psalmul 121:4 declară: Iată, cel care ține Israel nu va fi amorțit sau somn. Dumnezeu este garda ta de noapte, nu un obiect atârnat pe perete. Când depindeți de amulete pentru protecția voastră spirituală, negați implicit puterea și suficiența lui Hristos. Chiar și figurile care par spirituale, dar nu sunt creștine, vă pot contamina mediul. Îngerii noiere, reprezentările profesorilor ascendenți, imaginile chakrelor sau simbolurilor Reiki, toate aceste figuri deschid ușile către influențe spirituale care nu provin de la adevăratul Dumnezeu. Biblia ne avertizează în 1 Ioan 4:1. Iubiți, nu credeți fiecare spirit, ci dovediți spiritele dacă sunt de la Dumnezeu. Când permiteți simboluri ale altor spiritualități din locul vostru de odihnă, vă deschideți spiritul către influențe care nu au fost dovedite de cuvântul lui Dumnezeu. Rezultatul este confuzia spirituală, pierderea discernământului și o frigare treptată față de lucrurile lui Dumnezeu. Patul tău trebuie să fie un teritoriu exclusiv creștin, unde prezența lui Iisus Hristos este binevenită. Obiecte moștenite. Ierișul și întreaga sa familie au suferit consecințe. O biblică prăfuită pe masa de noapte este mai mult decât o carte fără a citi. Este o mărturie tăcută a unei credințe care s-a răcit. Când cuvântul lui Dumnezeu devine decor în loc să fie hrană zilnică pentru spiritul tău, trimiteți un mesaj lumii spirituale. Acea revelație divină și a pierdut locul de onoare în viața voastră. Iisus a spus în Matei 4:4, nu numai de pâine va trăi omul, ci din fiecare cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Dar dacă Biblia ta rămâne închisă noapte după noapte, alegi să trăiești doar din pâine naturală, privând spiritul tău de mâncarea de care trebuie să rămână puternic și sensibil la vocea lui Dumnezeu. Crucifixul care atârnă pe peretele tău ca o simplă decorare, fără a medita vreodată în sacrificiul pe care îl reprezintă,
devine un simbol gol care poate să-și dea seama de Duhul Sfânt. Crucea nu este un noroc și un element decorativ. Este simbolul vreodată demonstrat al iubirii, al sacrificiului care a schimbat istoria umanității. Când îl tratați indiferent, atunci când trece neobservat în rutina advesei zilnică, arătați reverență față de prețul pe care Hristos îl a plătit pentru mântuirea voastră. Galateni 6:14 spune: Dar departe de mine, gloriar, dar pe crucea Domnului nostru Iisus Hristos. Cum te poți lăuda cu ceva ce ai redus la simpla decorare? Picturile cu versete biblice pe care nu le-ați citit niciodată, care au devenit parte a peisajului camerei de viziune fără a vă afecta inima, sunt mărturii ale unei credințe care a devenit de rutină și lipsită de viață. Isaia 29:13 avertizează: El spune: Atunci, Domnul, pentru că acest popor se apropie de mine cu gura lui, iar cu buzele lui mă onorează, dar inima lui este departe de mine. Când ai cuvântul lui Dumnezeu scris pe pereți, dar nu scris în inima ta, trăiești o contradicție spirituală care poate deschide ușile la frig și religiozitatea goală. Fiecare verset din peretele tău ar trebui să fie o declarație vie a credinței, nu o amintire a ceea ce ai crezut cândva cu pasiune. Imaginea lui Isus pe care o privești în fiecare seară fără inima ta este mișcată, fără a te trezi, închinare sau recunoștință în spiritul tău, devine un idol cu susul în jos, un simbol sacru care și a pierdut puterea de a-ți atinge sufletul. Când familiaritatea ucide reverența, când sacrul devine comun, inima ta se întărește, treptat spre lucrurile lui Dumnezeu. Evrei 3:15 avertizează: Între timp se spune: Dacă îi auziți vocea astăzi, nu vă întăriți inimile. Prezența constantă a simbolurilor creștine fără răspunsul corespunzător al inimii poate fi mai periculoasă decât absența ei, deoarece creează o falsă senzație de spiritualitate. Obiectele religioase pe care le-ați moștenit sau cumpărat de tradiție, dar pe care nu le-ați consacrat personal lui Dumnezeu, pot deveni elemente ale religiozității moarte în spațiul vostru sacru. Nu este suficient să ai simboluri creștine. Este necesar ca aceste simboluri să reprezinte o credință vie și personală. Când mențineți obiecte sfinte fără sfințenie personală, atunci când prezentați simboluri ale credinței fără a avea o relație intimă cu Iisus Hristos, creați o atmosferă de ipocrizie spirituală care poate fi tristă pentru Duhul Sfânt și deschide ușile către căldura spirituală. Apocalipsa 3:16 avertizează despre căldură. Dar pentru că ești cald și nu rece sau fierbinte, te voi vomita din gură. Simbolurile credinței abandonate sunt simptome ale unei inimi calde, care trebuie reînviate înainte de a fi prea târziu. Cărțile pe care le păstrați lângă patul desmă nu sunt doar hârtie și cerneală. Sunt purtători de ideologii, filozofii și spirite care vă pot influența mintea subconștientă în timp ce dormiți. Când aveți literatură despre astrologie, tarot, vrăjitorie sau ezoteric în masa de noapte, permiteți învățăturilor contrar cuvântului lui Dumnezeu să vă poluați mediul de odihnă. Aceste cărți au fost scrise de oameni care au primit inspirație din surse spirituale opuse lui Isus Hristos, iar această inspirație rămâne activă în paginile lor. Deuteronom 18:10-12 este clar: Nu se regăsește în tine care face ca fiul sau fiica ta să treacă prin foc, nici cine practică divinarea, nici agorero, nici sortengo, nici vrăjitor, nici minunat, nici ghicitor, nici magician, nici cine nu se consultă pe morți, pentru că nu este abominație cu Jehova, nici mag care face aceste lucruri. Cărțile de auto-help, care promit transformarea fără a menționa Dumnezeu, care învață tehnicile de manifestare bazate pe puterea minții umane în loc de puterea divină, semăn semințe de umanism și autosuficiență de sine în inima ta. Aceste cărți te învață să ai încredere în tine, în loc să ai încredere în Dumnezeu, să cauți răspunsuri în interiorul tău, în loc să le cauți în Biblie. Proverbe 3:5-6 spune: Ca Jehova din toată inima ta și nu te sprijini pe propria ta prudență. Recochează-L pe toate căile tale și El îți va îndrepta căile.
Dar când îți umpli mintea cu filozofii care înălțează puterea umană asupra puterii divine, îți programezi subconștientul pentru independența lui Dumnezeu. Romanele romantice care glorifică relațiile păcătoase, care prezintă infidelitatea ca ceva romantic, care normalizează imoralitatea sexuală, îți contaminează inima cu valori contrare sfințeniei pe care Dumnezeu o cere. Filipeni 4:8 ne instruiesc. Pentru restul, frați, tot ceea ce este adevărat, totul sincer, totul doar, totul pur, tot felul, tot ceea ce este un nume bun. Dacă există vreo virtute, dacă este ceva demn de laudă, gândiți-vă. Când vă hrăniți mintea cu un conținut impur înainte de a dormi, vă programați subconștientul cu valori care contrazic cuvântul lui Dumnezeu și se pot manifesta în visuri tulburătoare sau între o insensibilitate treptată față de păcat. Cărțile despre religiile orientale, filozofiile New Age sau practicile de meditație non-creștine pot părea inofensive sau chiar spirituale, dar introduc concepte care contrazic în mod fundamental credința creștină. Aceste filozofii învață că toate căile duc la Dumnezeu, că poți deveni Dumnezeu, că adevărul este relativ. Toate ideile care contrazic direct învățăturile lui Isus Hristos. Ioan 14:6 este categoric. Isus a spus: Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl, ci pentru mine. Când permiteți alte adevăruri să vă contamineze mintea, diluați exclusivitatea Evangheliei din inima voastră. Exemplul Efesenilor din Faptele 9:19 trebuie să fie modelul nostru. De asemenea, mulți dintre cei care au practicat magia au adus cărțile și le-au ars în fața tuturor. Și-au făcut contul prețului lor, au descoperit că era 50.000 de bucăți de argint. Acești noi creștini au înțeles că unele cărți nu pot fi pur și simplu ignorate sau stocate. Ele trebuie distruse, deoarece influența lor spirituală rămâne activă. Oricât de mulți bani ați investit în acea bibliotecă de carte contrară credinței. Dacă îți contaminează mediul spiritual, ascultarea de Dumnezeu necesită să scapi de ei. Patul tău trebuie să fie înconjurat doar de literatură care îți construiește credința, care îți întărește relația cu Isus Hristos, care îți hrănește spiritul cu adevărul biblic. Bătălia pentru mintea ta este, de asemenea, luptată prin ceea ce ai citit, iar acea bătălie este deosebit de intensă în orele anterioare somnului, când mintea ta este mai receptivă la influența spirituală. Cristalele de cuarț pe care mulți le plasează pe masa lor, de noapte, crezând că atrag energii pozitive sau oferă protecție spirituală, sunt de fapt obiecte care deviază încrederea credinciosului adevăratului protector față de elemente create. Aceste cristale sunt promovate de filozofiile New Age care învață că pietrele au o putere inerentă de a vindeca, proteja sau armoniza energiile. Dar Biblia este clară. Puterea nu se află în obiecte create, ci în Creator. Psalmul 121, 1-2 declară: Voi ridica ochii spre munți. Unde va veni ajutorul meu? Ajutorul meu vine de la Jehova, care a făcut cerurile și pământul. Când ai încredere într-un pahar pentru protecția ta de noapte, îți pui credința în ceva ce Dumnezeu a creat, în loc să o pui în Dumnezeu însuși. Brățările energetice, făcute din pietre pretioase, care se presupune că echilibrează chakrele sau atrag noroc, sunt talismane care contrazic direct credința creștină. Aceste obiecte se bazează pe credințe hinduse și budiste despre centrele energetice din corpul uman, concepte care nu au fundament biblic. Când un creștin folosește aceste amulete, el își amestecă credința cu practicile păgâne, creând o religie hibridă care nu îl onorează pe Dumnezeu. Iacov 1:8 avertizează despre omul dublu de dispoziție. Omul de dublă dispoziție este inconstant în toate căile sale. Nu puteți avea încredere simultan la Hristos și amulete. Este o contradicție spirituală care îți slăbește credința. Ochii tigre, pietre obsidiene, amulete de protecție împotriva ochiului, toate aceste obiecte sunt manifestări ale superstiției deghizate în spiritualitate. Când depindeți de aceste elemente pentru securitatea voastră spirituală, negați implicit suficiența protecției pe care Dumnezeu le oferă copiilor săi. Psalmul 91,
1-2. Promisiuni. Cel care locuiește în adăpostul celui înalt va locui sub umbra Atotputernicului. Voi spune lui Jehova, speranța mea și castelul meu, Dumnezeul meu, în care voi avea încredere. Această protecție divină este completă și suficientă. Nu trebuie să fiți completat cu obiecte materiale. Simbolurile noroc, cum ar fi potcoavele Trifoiul 4 sau figurile elefanților cu tubul în sus, pot părea inofensiv, dar reprezintă o mentalitate superstițioasă care contrazice suveranitatea lui Dumnezeu. Norocul nu există în vocabularul creștin. Există providență divină, binecuvântarea lui Dumnezeu și consecințele deciziilor noastre. Când ai încredere în obiecte pentru a atrage noroc, negați că Dumnezeu are un control absolut asupra tuturor circumstanțelor vieții tale. Romani 8:28 ne asigură: și știm că cei care îl iubesc pe Dumnezeu, toate lucrurile îi ajută bine, adică celor care în funcție de scopul lor sunt numiți. Piramidele de cristal, Kettlers, figurile lui Ganesh, Buddha Abundance, toate aceste obiecte care promit protecție, prosperitate sau armonie spirituală sunt idoli moderni care concurează cu exclusivitatea lui Hristos în viața ta. Isaia 42:8 declară: Eu, Jehova, acesta este numele meu, și nu voi da gloria mea nici lauda mea pentru sculpturi. Când așezați aceste obiecte lângă patul de vise, împărțiți gloria care aparține doar lui Dumnezeu, vă diluați credința cu practici păgâne. Adevărata protecție spirituală vine numai dintr-o relație intimă cu Iisus Hristos, de rugăciune constantă, de meditație în cuvântul lui Dumnezeu și o viață de ascultare față de poruncile sale. Orice obiect în care ai încredere pentru protecția spirituală devine automat un idol care trebuie eliminat din viața ta dacă vrei să experimentezi plinătatea protecției divine. Fotografiile foștilor parteneri pe care îi păstrați în sertarele de lângă patul de vesimea, sau mai rău, pe care îl păstrați vizibil în Marcos Caton pentru amintiri, sunt mai mult decât imagini simple ale trecutului. Sunt legături spirituale active, care îl pot împiedica pe Dumnezeu să aducă ceva nou în viața ta sentimentală. Când aceste amintiri fizice ale relațiilor care s-au încheiat, mai ales dacă au fost relații păcătoase sau care s-au încheiat în durere și amărăciune, vă mențineți inima parțial legată de trecut. 2. Corinteni 5:17 promite: deci dacă cineva este în Hristos, noua creatură este. Au întâmplat lucruri vechi, iată, toate noi. Dar cum pot fi făcute toate lucrurile dacă vă agățați de vestigiile trecutului? Scrisorile de dragoste ale relațiilor anterioare, în special cele care au implicat intimitate fizică în afara căsătoriei, conduc cu ele o povară emoțională și spirituală care vă poate contamina prezentul. Aceste scrisori nu sunt doar hârtie cu cerneală. Ele sunt memento, uri tangibile ale sufletului care au fost formate în nesemnificare cu Dumnezeu. IT, pentru că El spune: cei doi vor fi o carne. Intimitatea fizică creează legături spirituale care nu se rup automat. Atunci când relația se termină, garpe sau atingeți acel obiect. Activați amintiri și emoții care pot interfera cu capacitatea voastră de a iubi pe deplin în prezent. Amărăciunea și resentimentul față de ex-partide sunt cărți de amintiri toxice care pot păstra în viață, pe care Dumnezeu dorește să le vindece. Dar un lucru pe care îl fac, cu siguranță uitarea celor rămase în viață și că Dumnezeu să se vindece. Chemarea supremă a lui Dumnezeu în Hristos Iisus. Ceea ce contemplați modelați în mod regulat gândul, devesti și ce credeți că modelați cine sunteți. Când le plasați în dormitorul de vesiei, introduceți obiecte care au fost consacrate altor zei, care au fost folosite pentru a invoca spirite care nu sunt Duhul Sfânt. Deuteronom 32:17 avertizează: au sacrificat demonii și nu lui Dumnezeu, zeilor care nu se întâlniseră, noi zei vin îndeaproape, pe care părinții tăi nu le-au temut. Picturile cu simboluri ocultiste, pentagrame, semne zodiacale sau referințe la vrăjitorie pot părea artă modernă sau expresie culturală,
dar în realitate sunt reprezentări vizuale ale sistemelor spirituale care se opun creștinismului. Fiecare simbol are sens și putere în lumea spirituală. Când vă decorați spațiul intim cu aceste simboluri, trimiteți o invitație vizuală forțelor spirituale pe care le reprezintă aceste simboluri. Efeseni 6:12 ne amintește: pentru că nu avem nicio luptă împotriva sângelui și a cărnii, ci împotriva principatelor, împotriva puterilor, împotriva guvernanților întunericului acestui secol, împotriva gazdelor spirituale ale răului în regiunile cerești. Sculpturile abstracte care transmit senzații de haos, lipsă de speranță sau confuzie vă pot afecta starea emoțională și spirituală în moduri subtile, dar semnificative. Arta nu este neutră. Transmite spiritul cu care a fost creat. Dacă o sculptură a fost creată de cineva în criză existențială, în rebeliune împotriva lui Dumnezeu sau sub influența filozofiilor nihiliste, lucrarea poate transmite aceleași energii celor care o contemplă în mod regulat. Dormitorul tău trebuie să fie un sanctuar de pace, speranță și credință, nu un muzeu al expresiilor artistice care contrazic caracterul lui Dumnezeu. Fotografiile artistice care glorifică moartea, violența sau sexualitatea pervertită îți pot desființa treptat conștiința față de păcat și rău. Ceea ce vedeți în mod repetat este normalizat în mintea voastră, iar ceea ce este normalizat în mintea voastră este în cele din urmă acceptat în inima voastră. Psalmul 101:3 declară: nu voi pune în fața ochilor mei nedrept. David a înțeles că ceea ce permitem ochilor noștri să vadă afectează direct starea inimii noastre. Dacă doriți să mențineți o inimă pură și sensibilă lui Dumnezeu, trebuie să fiți extrem de selectivi cu arta pe care o permiteți în spațiul de vestit cel mai intim. Arta în dormitorul tău trebuie să inspire adorația, pacea, speranța și dragostea pentru Iisus Hristos, nu semănarea semințelor de perturbare, confuzie sau rebeliune spirituală. Telefonul mobil pe care îl păstrați pe masa de noapte a devenit cel mai iubit idol al acestei generații, furând timpul și atenția care ar trebui să fie dedicate comuniunii cu Dumnezeu înainte de a dormi. Fiecare notificare, fiecare lumină care clipește, fiecare sunet care emite, este o întrerupere a păcii pe care Dumnezeu vrea să vă ofere în locul tău de odihnă. Când ultimul lucru pe care îl vedeți înainte de a închide ochii sunt rețelele de socializare, mesaje sau știrile lumii, vă programați subconștientul cu preocupările, vanitățile și conflictele lumii în locul păcii lui Hristos, Psalmul 4:8 promisiuni. Voi sta în pace și voi dormi și eu, pentru că numai tu, Jehova, mă faci să trăiesc încrezător. Tableta sau iPad-ul pe care îl utilizați pentru a viziona serii, filme sau videoclipuri înainte de a dormi fură cele mai prețioase ore ale zilei, acele momente de liniște în care spiritul tău se poate conecta cu Dumnezeu fără distragerile zilei. Iisus a avut obiceiul să se ridice foarte mâine pentru a ne ruga, Marcu 1:35, dar avem nevoie și de momente de liniște înainte de a dormi pentru a ne elibera acuzațiile Domnului și a primi pacea Lui. Când umpleți acele momente sacre cu divertisment digital, pierdeți oportunități divine de a primi direcție, confort și revelație de la Dumnezeu. Jocurile video pe care le joci în dormitorul tău, în special cele cu conținut violent, sexual sau care glorifică ocultismul, îți programează mintea cu valori contrare credinței creștine. Multe jocuri video moderne includ elemente de magie, invocarea demonilor, violență extremă sau imoralitate sexuală prezentate ca divertisment normal. Când jucați aceste jocuri, înainte de a dormi, vă umpleți subconștientul cu imagini și concepte care se pot manifesta în coșmaruri sau o insensibilitate treptată față de păcat. Filipeni 4:8 ne instruiește despre ce fel de conținut ar trebui să ocupe gândurile noastre. Televiziunea în dormitor a distrus mai multe căsătorii și vieți de rugăciune decât orice altă invenție modernă. Când televizorul devine centrul atenției dormitorului tău, acesta concurează direct cu Dumnezeu pentru timpul tău, atenția și devotamentul tău. Orele pe care le petreci văzând programe care nu vă construiesc credința sunt ore furate din rugăciune, lectură biblică și intimitate cu soțul, soția, advesie dacă sunteți căsătorit.
În plus, conținutul majorității programelor de televiziune contrazice valorile creștine, normalizând adulterul, violența, blasfemia și imoralitatea ca divertisment acceptabil și unde electromagnetice care îți bombardează constant dormitorul de mai multe dispozitive pot afecta nu numai sănătatea ta fizică, ci și capacitatea ta de a discerne spiritual. Deși acest aspect este mai puțin cunoscut, mulți creștini sensibili au observat că supraîncărcarea tehnologiei în mediul lor de odihnă le afectează capacitatea de a se ruga clar, de a asculta vocea lui Dumnezeu și de a avea vise profetice. Dumnezeu vorbește în liniște, în tăcere, în pace. Când dormitorul de veselică este saturat de dispozitive electronice, creați o atmosferă de zgomot spiritual care poate interfera cu capacitatea de a primi comunicare divină. Regi 19:12 ne învață că Dumnezeu a vorbit cu Ilie nu în vânt, nici în cutremur, nici în foc, ci în un fluier blând și delicat. Dormitorul tău ar trebui să fie un loc sacru de tăcere, unde poți auzi acel fluier pașnic al lui Dumnezeu, nu un centru de divertisment digital care să-ți nece vocea cu zgomot tehnologic. Crucifixul pe care l-ați cumpărat între un magazin de suveniruri, fără rugăciune, fără consacrare, fără o inimă care încearcă să onoreze sacrificiul lui Hristos, devine un obiect religios gol care poate crea o falsă senzație de protecție spirituală. Nu toate simbolurile creștine sunt automat sfinți. Puterea sa spirituală depinde de credință și consacrare cu care sunt dobândite și întreținute. Când cumpărați un crucifix ca și cum ar fi un amulet de noroc, când îl așezați pe peretele dvese fără să meditați în sensul său, reduceți cel mai sacru simbol al creștinismului la un obiect superstițios. Crucea are putere, dar numai atunci când este onorată cu credință autentică și reverență sinceră. Imaginea lui Isus pe care ai moștenit, o de la bunica ta, pe care nu ai consacrat, o personal niciodată lui Dumnezeu, că te uiți în fiecare seară fără să te trezești închinarea în inima ta, poate deveni un idol religios care îți oferă o falsă senzație de spiritualitate. Adevărata protecție nu vine din a avea imagini religioase pe pereți, ci de a-L avea pe Iisus Hristos în viață în inima ta. Când ai încredere în prezența unei imagini decât în prezența reală a Duhului Sfânt în viața ta, cazi un mod subtil de idolatrie care poate fi mai periculos decât o idolatrie evidentă, pentru că se deghizează ca creștinism, rozarii, medalii și scapulare pe care le folosești ca bijuterii sau pe care le ții aproape de patul tău, fără o viață de rugăciune activă, fără o relație personală cu Iisus Hristos, devin obiecte ale religiozității moarte, care pot fi triste pentru Duhul Sfânt. Aceste obiecte au fost concepute pentru a fi instrumente de devotament, nu amulete de protecție. Când le folosiți fără viața spirituală corespunzătoare, când îi tratați ca talismane în loc de simboluri ale credinței, le pervertiți scopul inițial și cădeți o formă de superstiție creștină. Picturile ultimei cina, ale Sagrada Familia sau ale sfinților care atârnă în dormitorul tău ca decor, fără a medita vreodată în sensul lor spiritual, fără a inspira rugăciune sau închinare, devin arta religioasă goală care poate crea o atmosferă de religiozitate fără viață. Aceste tablouri ar trebui să fie ferestre spre cer, amintiri constante ale iubirii lui Dumnezeu, inspirații pentru rugăciune și închinare. Când devin o decorare simplă, atunci când trec neobservate în rutina ta zilnică, ocupă un spațiu care ar putea fi folosit pentru simboluri care îți edifică cu adevărat credința. Lumânările care, ocazional, se aprind prin tradiție sau, doar în caz, fără rugăciune autentică, fără credință reală, fără o intenție specifică de a-L onora pe Dumnezeu, devin ritualuri goale care pot deschide ușile religiozității în loc de adevărata spiritualitate. Lumina unei lumânări poate fi frumoasă și simbolică, dar valoarea sa spirituală depinde complet de starea inimii cine o aprinde. Isus a spus în Ioan 8:12: Eu sunt lumina lumii. Cel care mă urmărește nu va merge în întuneric, ci va avea lumina vieții. Adevărata lumină spirituală vine de la urmărirea lui Hristos, nu de a lumina lumânările fără credință.
când depindeți de ritualuri externe fără transformare, internă, atunci când aveți încredere în sfinți fără sfințenie personală, construiți o spiritualitate de aspect care poate fi mai periculoasă decât absența totală a simbolurilor religioase, deoarece vă oferă o securitate falsă care vă poate împiedica să căutați o relație autentică cu Iisus Hristos. Gândurile de resentiment pe care le luați la culcare sunt mai toxice decât orice obiect fizic pe care îl puteți avea în dormitorul de secă, când te culci cu o inimă plină de amărăciune față de cineva care te-a rănit. Când infracțiunile trecute în dreptate în timp ce încerci să dormi, îți contaminezi locul de odihnă cu o travă spirituală care se poate manifesta în coșmaruri, insomnie și o duritate treptată a inimii. Efeseni 4, 26-27 avertizează: Airaos, dar nu păcătuiește, nu pune soarele pe furia ta sau dă loc diavolului. Când permiteți soarelui să vă apară furia, literalmente dau naștere diavolului în locul tău de odihnă. Preocuparea excesivă pe care o încărcați în minte în fiecare seară este o formă de necredință care vă poluează mediul spiritual, la fel de mult ca orice obiect păgân. Când stai neliniștit pentru viitor, probleme de rumegare pe care nu le poți rezolva, imaginându-ți scenarii catastrofale, îți umpli subconștientul cu frică în loc de credință. Iisus a fost clar în Matei 6:34. Deci, nu fi dornic de mâine, pentru că mâine va aduce dorința lui. El este suficient propriul său rău în fiecare zi. Anxietatea de noapte este o invitație deschisă, astfel încât spiritul fricii să funcționeze în viața ta în timp ce dormi. Gândurile impure pe care le distrați înainte de a dormi, fanteziile sexuale pe care le permiteți în mintea voastră, dorințele păcătoase care se cultivă în confidențialitatea dormitorului, visele vă contaminează locul de odihnă un mod mai profund decât orice obiect fizic. Mintea ta este altarul real și ceea ce permit în el determină ce fel de prezență spirituală invitați la viața voastră. Proverbe 23:7 spune: pentru că ce este gândul tău în inima ta, așa este. Când inima ta este plină de impuritate, locul tău de odihnă devine un teritoriu contaminat spiritual. Muzica pe care o auzi înainte de a dormi, mai ales dacă conține versuri care glorifică violența, imoralitatea sexuală, rebeliunea împotriva lui Dumnezeu sau disperarea, îți programează subconștientul cu valori contrar credinței creștine. Muzica nu este neutră. El are puterea de a influența emoțiile, gândurile și chiar visele. Când dormiți ascultând muzică care contrazice valorile împărăției lui Dumnezeu, permiteți acestor influențe să funcționeze în mintea ta subconștientă în timpul celor mai vulnerabile ore ale nopții. Coloseni 3:16 ne instruiește: cuvântul lui Hristos mai mult în abundență în tine, arătându-ți și îndemnându-se reciproc în toată înțelepciunea, cântând cu har în inimile tale către Domnul, cu psalmi și imnuri și cântece spirituale. Conținutul pe care îl consumați în timpul zilei prin intermediul rețelelor de socializare, știri negative, bârfe sau divertisment imoral, creează poluare mentală pe care o transportați cu voi. Mintea ta nu are un buton ștergere. Tot ceea ce intră în timpul zilei este procesat în timpul nopții. Când îți umpli ziua cu conținut care nu îți construiește credința, atunci când consumi informații care generează frică, invidie, poftă sau furie, îți contaminezi locul de odihnă cu consecințele emoționale și spirituale ale acestor decizii. Psalmul 1:1-2 descrie omul binecuvântat. Binecuvântat bărbatul care nu a mers în sfatul lui malos și nici nu a fost pe drum spre păcătoși și nici pe un scaun al lui escarnecer nu a stat. Cel mai intim spațiu al vieții voastre. Primul pas pentru a consacra patul fizic și spiritual al spațiului, 14:15 promite. Și aceasta este încrederea pe care o avem în el, că dacă cerem ceva în conformitate cu voința lui, ne aude. Și dacă știm că el ne aude în oricine ne întrebăm, știm că avem cererile pe care le-am făcut. Declarația verbală a cuvântului lui Dumnezeu despre locul tău de odihnă
Este esențială pentru a stabili autoritatea spirituală. Declarați versete precum Psalmul 4, 8. Mă voi culca și voi dormi. Pentru că numai Tu, Jehova, fă-mă să trăiesc încrezător. Declară Psalmul 127, 2. Este că altfel te ridici în zori și întârzi să te odihnești și că mănânci pâine de dureri. Pentru că pentru iubitul său, Dumnezeu va da visul. Aceste afirmații nu sunt formule magice, ci acte de credință care aliniază mediul tău cu promisiunile lui Dumnezeu. Evrei 4:12 ne învață că cuvântul lui Dumnezeu este viu și eficient, iar atunci când îl declari cu credința despre locul tău de odihnă, acesta este stabilit o atmosferă spirituală de protecție și pace. Pentru ca Dumnezeu să vă vorbească prin vise și viziuni, bătrânii tăi vor visa vise, iar tinerii tăi vor vedea viziuni. Dumnezeu nu a încetat să vorbească cu poporul său prin vise, ceea ce s-a schimbat este receptivitatea spirituală a multor credincioși din cauza contaminării locurilor lor de odihnă. Când patul tău devine un teritoriu sacru, atunci când este lipsit de influențe maligne, spiritul tău poate primi clar comunicările divine pe care Dumnezeu vrea să-ți ofere în timpul orelor de somn. Visele profetice nu sunt fantezii ale minții, sunt revelații specifice ale lui Dumnezeu pentru viața ta, slujirea ta, familia ta sau chiar pentru biserică și națiuni. Daniel a primit dezvăluiri extraordinare prin vise. Hoze a interpretat vise care au salvat Egiptul de foamete, iar apostolul Pavel a primit viziuni de noapte care i-au îndreptat ministerul. Numere 12:6 declară: și el le-a spus, îmi aud cuvintele acum. Când există printre voi profetul lui Jehova, voi apărea în viziune. În vise voi vorbi cu el. Dumnezeu continuă să folosească acest canal de comunicare, dar necesită o inimă pură și un mediu curat spiritual, astfel încât mesajele sale să ajungă fără distorsiune. Diferența dintre un vis comun și un somn profetic constă în claritatea sa, în conținutul său biblic și în capacitatea sa de a construi, de a îndemna și de a mângâia. Visele lui Dumnezeu sunt întotdeauna aliniate cu cuvântul său, nu contrazic niciodată scripturile și produc pace și direcție, în loc de confuzie și frică. Când locul tău de odihnă este consacrat, când inima ta este curată înaintea lui Dumnezeu, când mintea ta este plină de cuvântul său, Duhul Sfânt vă poate folosi orele de somn pentru a vă oferi revelație, înțelepciune și direcție specifică pentru deciziile cu care vă confruntați. Corinteni 14:3 ne învață că profeția construiește, îndeamnă și confort, iar aceasta include dezvăluirile pe care Dumnezeu le dă prin vise. Pentru a fi receptiv la visele profetice, trebuie să cultivați o viață de rugăciune constantă, meditație în cuvânt și sensibilitate la Duhul Sfânt. Înainte de a dormi, prezentați-vă cererile specifice lui Dumnezeu. Cereți-l să vă vorbească, să vă ofere direcție, că El își dezvăluie voința Lui în situații specifice cu care vă confruntați. Ieremia 33:3 promisiuni: îndepărtați-mă și vă voi răspunde și vă voi învăța lucruri grozave și ascunse pe care nu le cunoașteți. Dumnezeu vrea să dezvăluie lucruri grozave și ascunse, dar ai nevoie de un canal curat pentru a primi acele revelații. Patul tău consacrat poate deveni acel canal. Păstrați un jurnal de vis lângă patul de veseno pentru a înregistra imediat revelațiile pe care le primiți în timpul nopții. Multe vise profetice sunt uitate rapid dacă nu sunt înregistrate imediat. Habacuc 2 instruiește. Și Jehova a răspuns și a spus: scrieți viziunea și declinul în tabele, astfel încât cel care citește în ea să curgă. Visele profetice trebuie înregistrate, meditate și, atunci când este cazul, împărtășite cu lideri spirituali maturi pentru confirmare și direcție. Când patul tău devine un altar consacrat, atunci când inima ta este aliniată la Dumnezeu, atunci când mediul tău este lipsit de contaminare spirituală, creezi condițiile perfecte pentru ca cerul să se deschidă și să primească revelații care pot schimba nu numai viața ta, ci și viața celor pe care Dumnezeu i-a pus sub influența ta. Cunoașterea pe care ați primit-o în acest mesaj
Nu este pur și simplu informații pentru a vă satisface curiozitatea spirituală. Este un apel urgent al Duhului Sfânt să ia măsuri imediate în viața ta. Iacov 1:22 avertizează: dar setea făcută din cuvânt și nu doar ascultătorii, înșelându-te. Fiecare revelație pe care ați primit-o despre importanța spirituală a locului de visie de odihnă necesită un răspuns practic. Dumnezeu ți-a arătat aceste adevăruri pentru că El vrea să-ți transforme viața, să-ți restabilească intimitatea cu El și să deschidă ușile de binecuvântare care au fost închise din cauza poluării spirituale din mediul tău cel mai intim. Curățarea fizică a dormitorului de WC ar trebui să înceapă astăzi. Îndepărtați toate obiectele care nu-L onorează pe Dumnezeu: amulete, simboluri păgâne, cărți de conținut contrare credinței, imagini tulburătoare, amintiri despre relații păcătoase. Nu le țineți într-un alt loc din casă. Le-a urmărit complet așa cum au făcut efesenii în Fapte 19:19. Unele legături spirituale se rup doar cu acțiuni radicale, indiferent de valoarea sentimentală sau economică a acestor obiecte. Libertatea voastră spirituală valorează mai mult decât orice posesie materială. Matei 16:26 întreabă: pentru că de ce va profita omul dacă toată lumea va câștiga și își va pierde sufletul? Consacrarea spirituală a locului tău de odihnă trebuie să urmeze imediat curățarea fizică. Ange, spatul cu ulei consacrat, declară cuvântul lui Dumnezeu pe spațiul tău, stabilește acel teritoriu ca proprietate exclusivă a lui Isus. Hristos. Rugați-vă în mod specific cerând Duhului Sfânt să umple acel loc cu prezența Lui, să-l protejeze de toată influența rea, să-l facă un altar unde îl puteți întâlni pe Dumnezeu în fiecare seară. Aceasta nu este o ceremonie religioasă goală. Este un act de credință care stabilește autoritatea spirituală asupra mediului tău, pe baza promisiunilor cuvântului lui Dumnezeu. Transformarea obiceiurilor tale nocturne este la fel de crucială. Înlocuiește timpul dedicat divertismentului digital cu timp de rugăciune și meditație în cuvânt. În loc să vă duceți telefonul la culcare, purtați-vă Biblia. În loc să dormi cu muzică seculară, dormi într-o tăcere sacră sau cu muzică de închinare, care îl onorează pe Dumnezeu. În loc de culcare cu preocupări și resentimente, practicați iertarea și livrarea taxelor de visii către Domnul în fiecare seară. 1 Petru 5:7 vă invită, aruncându-vă toată anxietatea despre El, pentru că este atent la tine. Menținerea acestei transformări necesită o supraveghere spirituală constantă. Inamicul va încerca să reconvedă teritoriul pe care l-ai dedicat lui Dumnezeu. Trebuie să fiți atenți la orice obiect, gândire sau obicei care vă poate contamina din nou locul de odihnă. Efeseni 4:27 avertizează: nici măcar nu plasați diavolul. Menținerea patului a teritoriu sacru este o decizie zilnică, o disciplină spirituală care necesită angajament și perseverență. Dar recompensele sunt extraordinare: repararea somnului, pacea supranaturală, visele profetice și o intimitate reînnoită cu Isus Hristos care va transforma fiecare zonă a vieții tale. Timpul pentru a acționa este acum. Duhul Sfânt te cheamă la o transformare radicală, care va începe în locul tău de odihnă, dar se va extinde la întreaga ta viață spirituală. Acum că cunoașteți aceste adevăruri care vă pot fura comuniunea cu Dumnezeu, spuneți-mi în comentarii, care dintre aceste obiecte sau obiceiuri a fost cel mai dificil de recunoscut în propria viață? Ce vei face astăzi pentru a-ți consacra locul de odihnă Domnului? Mărturia ta poate fi confirmarea faptului că un alt frate trebuie să ia decizia de a-și curăța spiritual viața. Partajează acest videoclip cu cineva care știe că această revelație urgentă are nevoie. Abonați-vă acum și activați notificările, deoarece ceea ce vine în următorul videoclip poate fi răspunsul pe care îl așteptați de ani buni. Vom dezvălui cele 5 locuri din casa ta care îți blochează binecuvântările financiare, iar atunci când vei descoperi care este al 3-lea, vei înțelege de ce nu au fost răspuns rugăciunile tale pentru prosperitate. Transformarea vieții voastre spirituale începe cu o decizie: să fie astăzi în ziua în care recuperezi teritoriul pe care inamicul te-a furat.
În numele lui Isus Hristos, declarăm că locul tău de odihnă va fi transformat într-un altar sacru unde prezența lui Dumnezeu se manifestă în fiecare seară. Ne vedem în următorul videoclip și Dumnezeu să vă binecuvânteze din abundență.